Care este sensul vieții? Dacă vă macină întrebarea asta și nu aveți răspuns, înseamnă că suferiți de o criză existențială. Hai să vorbim astăzi despre existențialism și să abordăm cele mai dureroase întrebări ale omului. Cu toții ne aducem aminte de copilărie. Pentru mulți dintre noi a fost o vreme a bucurilor simple și a descoperirilor. Fiecare mușcătură dintr-un alt tip de prăjitură și fiecare versiune nouă a unui joc deschidea un univers. Nu știu alții cum sunt, spunea Ion Creangă, dar eu când mă gândesc la casa părintească, când ne jucam noi băieții de-a mijoarca, îmi tresaltă și acum inima de bucurie. E normal, când se naște, copilul nu știe nimic despre univers. Creierul lui este ca un burete ce absorbe avid fiecare experiență a mediului înconjurător, mâncare, călătorii sau jocuri. Experiențele noi continuă ca un roller coaster și în tinerețe. Ele devin mai adânci și mai rafinate, fie că vorbim de dragoste, de aventura cunoașterii umane sau despre geografia orașelor pline de istorie. Citim cărți, explorăm documentare pe YouTube și jocuri pe calculator sau vedem filme care au mișcat generații de oameni înaintea noastră. Viața omului, după cum spune actorul Dem Rădulescu, făcând referire la piesa Regele moare a lui Eugen Ionescu, este însă construită greșit. Pe invers, de la naștere și până la moarte, omul suferă o continuă degradare a corpului. Tot așa cum entropia crește în univers, așa se mulțesc durerile și suferințele lui. Și, pe măsură ce greutatea lor este mai dificilă de suportat, se întreabă inevitabil: de ce sufăr? Care este sensul suferinței mele? Iar atunci când anii îl apropie de acel prag de unde nimeni nu se mai întoarce, când moartea începe să-i răpească prietenii și părinții, este confruntat cu cea mai acută realitate a existenței sale. La un moment dat și viața lui se va sfârși. Este pregătit pentru marele salt, cum depășește frica și angoasa ce îl cuprinde la gândul că toată experiența lui se va sfârși brusc. Copilăria își amintește din ce în ce mai confuză. Râsetele jocurilor abia se mai aud în depărtările memoriilor sale estompate și nu mai poate rememora fețele bătrânilor care i-au populat copilăria, trecuți de marea prăpastie cu ani în urmă, ce par secole. Atunci prietenul sau prietena noastră se întreabă fără să vrea: care este sensul vieții? Și mai ales, care este sensul vieții mele? În termeni filozofici, suferă o criză existențială. Societatea modernă, în toate construcțiile sale, încearcă să ascundă de noi cel mai evident și mai cutremurător element al existenței noastre: moartea. Tolstoi a descris, ca nimeni altul, criza de mai sus într-o novelă numită Moartea lui Ivan Ilici, care merită citită. Ivan este un birocrat care își duce viața în mod automat, preocupat de cariera lui birocratică și evenimentele cotidiene ale societății în care trăiește, privind moartea ca pe ceva ce se întâmplă numai altor oameni, nu lui. Până când într-o zi se îmbolnăvește grav și este turmentat de spectrul morții, care devine acum moartea lui, sfârșitul existenței sale. Moartea nu mai este acum un subiect impersonal, de șuetă la dineuri. Este o realitate imediată a existenței lui personale, o certitudine dureroasă pe care se vede nevoie să o confrunte singur. Personajul lui Tolstoi a devenit un existențialist. Existențialiștii se ocupă de sensul tragic al vieții și vor să se distingă de profesorii de la catedră, care se ocupă mai degrabă cu explicații raționale ale existenței. Existențialismul este o întoarcere la om și experiența lui, la aspectul tragic al vieții și singurătatea adânc filozofică a experiențelor sale subiective. Murim singuri, obișnuia să-mi spună odată cineva drag mie. În viziunea existențialistă, problema ființei trebuie să aibă întâietate față de problema cunoașterii. Lăsăm deci deoparte formulele și ecuațiile științelor naturale, pentru că ființarea subiectivă, așa cum o cunoaștem și mai ales cum o simte omul prin conștiința sa, nu poate fi făcută materie de cercetare obiectivă. Oricât aflăm noi despre curgerea semnalelor electrice între neuroni, nu putem cuprinde în ecuațiile acestora durerea și suferința pe care o poartă mesajul lor. Ne interesează omul din spatele durerii și experiența sa subiectivă, nu compoziția chimică a moleculelor ce transmit informația. De aceea, în căutările lor, filozofii existențialiști consideră că trebuie să ne întoarcem la om și la experiențele sale subiective. Trebuie să abordăm sensul tragic al vieții, căci, așa cum spunea bunica mea, de unde venim nu știm, unde ne ducem nu știm.
Toate experiențele noastre, bune sau rele, plăcute sau dureroase, se desfășoară într-un ocean de necunoscut. Iar viața are un aspect tragic, pentru că suferința din lume, răul și moartea nu sunt cu adevărat explicate, ci mai degrabă parcate într-o credință sau alta, conștientă sau inconștientă. Faptul că omul moare nu este cu adevărat interiorizat în societate și în viața lui. Omul simte că viața lui este într-un fel sau altul dureroasă și nu știe cum să facă față acestor provocări ce pare că depășesc puterea sa de înțelegere. Răspunsul umanității la provocările suferințelor umane a fost, până acum, credința. Credința și haina pe care o îmbracă de-a lungul timpului, religia, nu este de ieri, de azi împreună cu noi. Ea vine din timpuri primordiale, din vremuri în care oamenii primitivi au construit primele religii politeiste, văzând în spatele fiecărui fenomen sau întâmplări voința unui zeu din panteonul său. De-a lungul timpului, religiile s-au adaptat cerințelor din ce în ce mai sofisticate ale omului. Iar astăzi planeta este dominată de 3 mari religii monoteiste, construite în jurul unui creator, și alte câteva religii orientale, unde accentul se pune mai degrabă pe reintegrarea omului în univers. Toate însă caută să dea răspunsul la marea foamete de întrebări existențiale ale omului. De ce sufăr? Este ceva dincolo de moarte? Care este sensul vieții mele? Cum să trăiesc într-o lume uriașă de mare, indiferentă la viața mea și suferințele pe care eu le port în suflet? Cei care își pun acut aceste probleme, pornind de la premiza existenței unui Dumnezeu, sunt existențialiștii credincioși. Dintre ei, poate cel mai cunoscut este filozoful danez Søren Kierkegaard, a cărui carte, Frică și cutremur, a fost tradusă direct din daneză de bunul meu prieten Leo Stan acum vreo 20 de ani. Kierkegaard spune că singura cale viabilă de a scăpa de aceste întrebări existențiale, împreună cu angoasa pe care o aduc, este să sărim peste goluri care umple prăpastia neștiinței și să credem în Dumnezeul creștin. Să credem în El nu pentru că avem argumente raționale, ci din contră, datorită iraționalității experienței. Urmărind mesajul scriitorului Fyodor Dostoevski, anume că scopul vieții este să acționăm mereu sinceri și autentici cu propria noastră natură umană, Kierkegaard ne sfătuiește să luăm în serios existența noastră de ființe create și să construim în creștinism o relație personală cu Creatorul nostru. Nu voi insista pe existențialismul creștin. Credința în Dumnezeu este, cred eu, un instrument puternic pentru a alunga angoasele existențiale, cum ar fi frica de moarte, fricile de potențialele suferințe sau întrebări despre sensul vieții și al răului în lume. Condiția este, așa cum zice Kierkegaard, să luăm în serios învățăturile creștine. În creștinism, viața noastră este o balanță în care atârnă eternitatea. Trebuie să o trăim cu responsabilitate și, atunci când e nevoie, cu sacrificiu. Există multe cărți care detaliază acest mod de viață și, la nevoie, nenumărate mănăstiri în care putem găsi exemple de oameni care și-au asumat acest mod de viață într-un mod autentic și responsabil. Trebuie doar să ne urcăm în autobuz și să-i căutăm. Putem confrunta întrebările dureroase ale existenței fără apel la o divinitate. În singurătatea omului și a trăirilor sale, acesta este al doilea tip de existențialism. Într-un fel, o mare parte din filosofia modernă este un mod de a explica lumea și de a reînvăța să trăim într-o lume fără Dumnezeu. Și aici nu e vorba atât de Dumnezeu ca autoritate finală, centrală, cât de celelalte aspecte cărora o divinitate le dădea răspunsuri. Sensul vieții, existența unui suflet imaterial, problema morții și a suferinței. Practic, renunțând la Dumnezeu, omul trebuie să desfășoare din nou chemul de ață al vieții cu totul de la început și să răspundă de la zero la aceleași întrebări, dar de data aceasta fără apel la divinitate. Cum se poate însă asta? Fără Dumnezeu, spune Fyodor Dostoevski, totul este permis. Simplu spus, care va fi baza morală a acțiunilor noastre? Este atunci moralitatea o simplă negociere a cetățenilor acestei planete, așa cum ne atrage atenția filozoful Friedrich Nietzsche, al cărui nebun, descris în Așa grăita Zaratustra, parcă îl văd cum strică cu lampa aprinsă pe străzi. Dumnezeu este mort, noi l-am omorât. Desigur, nu e vorba că Dumnezeu a fost omorât, el nici nu a existat vreodată, a fost o invenție a minții noastre, zice de fapt Nietzsche. Pentru Nietzsche însă, asta este o bucurie, pentru că moralitatea ce trebuie construită nu va mai fi una de sclav,
bazată pe rușine și subordonare, așa cum argumentează el că a fost cea construită de creștinism, ci una de om stăpân pe destinele sale. De aici apare ideea de Übermensch, adică supraom, pe care eu nu îl văd atât ca pe un Superman de la Hollywood sau ca pe un om nou, descris de cărțile comuniste pe care trebuia eu să le învăț la școală. Îl văd mai degrabă ca pe un om care îndrăznește să-și ia libertatea în serios, care își determină propriul destin, conștient de mediul în care se află și de limitările sale, mai ales și cu toate responsabilitățile ce decurg de aici. Filozoful Jean-Paul Sartre spunea că suntem condamnați la libertate. Alegerile sunt la noi, cu toate responsabilitățile ce decurg de aici. Gândiți-vă bine, înainte de a alege să mergeți la un grătar pe care sunt așezate apetisante niște bucăți foarte mari de carne. Știți voi suferința pe care a avut-o acel animal înainte de a fi ucis? Dacă ar fi să trăiți fie și măcar o singură dată calvarul mosii acelor animale, cu toate suferințele și durerile lor, oare veți mai mânca vreodată carne? Știu oameni care au devenit vegetariani la acest gând și care evită rafturile pline de carne ale supermarketurilor pentru a nu mai retrăi în gând experiența aceea oribilă. Suntem noi cu adevărat responsabili? Se întreabă Camus. Ne ridicăm noi cu adevărat la responsabilitatea pe care ne aduce libertatea eliberării de Dumnezeu? Consecințele lipsei de Dumnezeu sunt cu adevărat traumatice, dacă privim din punctul de vedere al existențialiștilor. În primul rând pentru că rămânem niște ființe singure, care ne trăim experiențele noastre subiective, bucuria, frica, angoasa, în singurătatea existenței noastre. Oricâtă empatie ar avea prietenul sau prietena noastră, noi singuri trebuie să ne confruntăm spaimele. Din punctul acesta de vedere, existențialismul este studiul modului în care ne naștem, trăim și murim singuri. Pentru un existențialist, totul începe și se sfârșește cu persoana sa. Viața pe care o are este singura fereastră în existența mult mai bogată, atât în spațiu cât și în timp, cu care a fost dăruit cosmosul. Rezultatul este că existențialistul creează o separare între sine și restul universului, poate artificială, dar care poate conduce la o perspectivă anxioasă, absurdă și adeseori chiar disperată. În acest caz, condiția omului poate deveni una de anxietate, rezultată din înțelegerea inevitabilei sale libertăți de a trebui să facă o alegere din multitudinea de alegeri posibile, din necunoașterea viitorului, pe care eu o numesc tirania săgeții timpului, și din finitudinea unei existențe care a fost precedată pentru el de neant și sfârșește inevitabil în neant. O astfel de abordare ridică numeroase întrebări. Nu cumva separarea de sine și restul universului, cea care conduce la angoase, este artificială? Ce este sinele asupra căruia punem atât de multă greutate? Și un animal are dureri și suferă, însă, credem noi, nu le pune în centrul unei drame personale complexe. Am acasă o pisică, dar nu cred că acea pisică suferă de inevitabilitatea morții sale, cu ani înainte ca asta se întâmple, așa cum face omul. Ce este în fond omul? Filozoful existențialist Jean-Paul Sartre deosebește două tipuri de ființări: în sine și pentru sine. Ființarea în sine o au obiectele. Un electron, de exemplu, este pur și simplu. O piatră la fel. Ființarea în sine descrie lumea fizicii. Obiectele există pur și simplu și sunt descrise de legi imoabile scrise în natura lor. Un electron, de exemplu, se mișcă în conformitate cu ecuația cuantică descoperită de Schrödinger și se supune principiilor de incertitudine ale lui Heisenberg, precum și ecuațiilor relativiste descoperite de Einstein. Electronul nu are liber arbitru, el nu poate încălca aceste legi când vrea el. O lume în care există doar obiecte și legi asociate lor, împreună cu spațiu-timp, este un univers fizicalist. Filozofia fizicalistă, denumită și materialistă, dar nu în sensul de avariție, spune că există doar astfel de obiecte în univers. În această filozofie materialistă, până și omul ar fi, pe de-a întregul, un astfel de obiect, fie că vrea sau nu acest lucru. Personal nu sunt un fizicalist. Suferința și durerea proprie m-au făcut să cred că mai ales natura subiectivă a suferinței este ceva ce există în univers într-un mod care nu ar putea fi abordat de forma matematică a fizicii. O ecuație ar putea spune cum transmite un neuron informația de durere, dar nu văd cum ar putea descrie faptul că durerea se simte dureros. Filozofii spun că durerea are o calitate în plus față de cea a materiei, și anume calitatea de a fi simțită.
În termenii lor, durerea este un exemplu de qualia, iar omul nu are o simplă ființare în sine, nu este un obiect, ci pentru sine, adică un alt tip de ființare, ce nu poate fi descris complet de ecuațiile matematice ale primei ființări, obiectele, adică fizica. Gustul lui măr este un exemplu de qualia. Desigur, există semnale electrice care pleacă de la papilele gustative și ajung la creier, iar ele codează informația rezultată în urma interacțiunii dintre moleculele din papilele gustative și moleculele din măr. Această informație este însă doar un șir de semnale electrice. Ajunsă în creier, informația este interpretată adițional de către creier, care îi atribuie un caracter subiectiv de gust. Printr-un mecanism nedeslușit și greu de imaginat, informația capătă o calitate nouă, cea de gust, pe care o simțim atunci când mușcăm din măr. Gustul este un exemplu de qualia. În cartea mea, Care este diferența dintre un copil și un laptop, am argumentat de ce cred că aceste qualia nu sunt niște iluzii și de ce cred că lumea subiectivă a conștiinței este o realitate diferită de realitatea obiectivă a materiei și o realitate ce nu poate fi ignorată. În sensul lui Sartre, lumea noastră subiectivă este un exemplu de ființare pentru sine, nu de ființare în sine, așa cum o au obiectele. De aceea, în continuare, voi porni de la realitatea acestei ființări pentru sine, deci a conștiinței, adică a faptului că omul poartă în el, în existența și suferințele sale, o formă de existență ce nu poate fi încadrată în descrierea matematică a obiectelor fizice. Mi se pare că această asumție, departe de a ne elibera de spectrul încorsetat al materialismului, fizicalismului, ridică problema existenței noastre la un nivel superior de complexitate și responsabilitate. Ce este această proprietate adițională a conștiinței? Ce suntem noi? Care este atunci esența noastră, care devine diferită de cea a atomilor din care suntem făcuți? Problema esenței lucrurilor a fost dezbătută încă de la Aristotel. Acesta susținea că lucrurile și-au o esență dată, înainte de a veni în existență. Existența lor nu face decât să le valideze esența. Cuțitul, de exemplu, are o esență dată de tăișul lamei ascuțite. Această lamă, această esență, este cea care îi dă dreptul de a fi cuțit, cea care definește ca un cuțit. Omul, spune Aristotel, împreună cu ceilalți filozofi greci, are și el o esență, pe care existența lui o aduce în viață. Esența este cea care îi dă modul de viață și limitările. Mi se pare că această filozofie a esențialismului este foarte asemănătoare cu jocul de șah. Aici esența unei ture nu este forma sa, cum s-ar crede, sau materialul din care e făcută, ci regula după care această tură se mișcă pe tabla de șah. Dacă o tură ne lipsește, o putem înlocui la nevoi cu un nasture și continua jocul, pentru că acel nasture va lua esența turei și se va mișca tocmai cum se mișcă tura. În termenii existențialismului, esența precede existența. Nu așa stau lucrurile la om, spune Sartre, un filozof ateu care încearcă să înțeleagă lumea fără apel la divinitate. Când se naște, omul nu are o esență dată. De aceea, pentru el, este invers. Existența precede esența. Esența omului începe să fie construită de acțiunea și alegerile pe care acesta le face conștient. El devine un om bun sau un om rău în urma acțiunilor sale. Esența sa este într-o continuă refacere. La Nietzsche, din care se spune că s-ar fi putut inspira Sartre, argumentul acesta se găsește în formula nu există ființă, există doar devenire. Omul e o perpetuă devenire și nu e niciodată ceva fix. E un fel de argument cuantic, în care omul e devenit printr-o stare de probabilitate mai degrabă decât de certitudine. De unde și atâta stres existențialist. Ca observație adiacentă, aceasta seamănă foarte mult cu descrierea omului în creștinism, făcută de teologul grec Hieroteos Vlahos. Prin alegerile sale, spune acesta, omul poate deveni o persoană ce se îndumnezeiește, în sensul că seamănă cu Creatorul său. Devenirea omului, îndumnezeirea sa, este scopul vieții creștine. Acest gând și consecințele sale mă cutremură de câte ori mi-l amintesc. Pentru că aceste lucruri par prea filozofice, aș vrea să fac un pas înapoi să vedem unde suntem.
Am pornit de la premisa că omul este în esență diferit de materie, nu numai prin caracterul subiectiv al suferințelor și angoaselor sale, dar și prin libertatea alegerilor pe care le poate face. De câte ori priviți un munte, un copac, o stea pe cer sau o galaxie, să vă gândiți că sunteți diferiți în esență de tot ceea ce este acolo. Purtați în voi o esență pe care o construiți, în cuvintele lui Sartre, iar această esență este o noutate pentru univers, este ceva extrem de rar și prețios. Simțiți responsabilitatea vieții, simțiți cum nu mai este vorba numai despre voi și suferințele voastre, cum ați primit în desagă un element atât de rar al cosmosului și cum consecința acestui lucru e că trebuie să vă luați în serios și cu responsabilitate existența. Iar aceasta chiar dacă nu credeți în Dumnezeu, pentru că, iată, credința în Dumnezeu și ateismul lui Sartre se întâlnesc în responsabilitatea și autenticitatea pe care fiecare abordare încearcă să o aibă în modul său de existență. Simplu spus, în ambele cazuri trebuie să trăim mult diferit de o pisică ce trăiește în principal de pe o zi pe alta preocupată de supraviețuirea ei. Trebuie să ne luăm în serios existența, iar asta cere mult din partea fiecărui om. Prin filozofia sa existențialistă, Sartre a încercat să exploreze consecințele vieții umane fără apel la divinitate. El spune că e dificil să fii om, pentru că e separat de mediu printr-o barieră invizibilă ce desparte lumea fenomenelor exterioare obiective de felul în care ele sunt percepute în lumea ta interioară, subiectivă. Aceasta este bariera percepției personale. Fără apel la o divinitate, este dificil să accepti și să te împaci cu moartea, pe care nu ai cum să o înțelegi sau să o cuprinzi cu mintea ta. Cum ai putea da un sens miliardelor de ani de dinaintea ta, de care nu știi nimic, și de trilioanele de ani de după tine, pe care universul le va trăi, fără să-ți ducă ție lipsa? Singurul lucru de valoare pe care l-ai, după Sartre, este de fapt libertatea. După Sartre, alegerile tale determină în cel mai adevărat sens esența a ceea ce ești tu și esența a ceea ce va deveni, în timp, umanitatea. Libertatea ta este darul și povara vieții tale. Povară, deoarece e treaba ta personală să-ți determini esența. Spre deosebire de alte filozofii, unde esența ta era deja decisă, iar scopul tău în viață era să îndeplinești acea esență. Dar dacă omul are toată libertatea, ne putem întreba, totul este permis. Și atunci, cum spunea Dostoevski, cum poate exista bine și rău? Ce le separă? Ce le definește? Când vrem să aflăm dacă o mașină e stricată, o ducem la serviciu, iar acolo mecanicul sau constructorul mașinii ne spune care este rețeta după care verificăm dacă acea mașină mai e bună sau e stricată. Dacă Dumnezeu nu este, cine ne mai spune dacă un lucru e bun sau rău? Ne întoarcem la Nietzsche. Din acest motiv, spune el, treaba asupra omului este să determine din nou aceste valori, printr-o reevaluare a tuturor valorilor și a criteriilor după care facem alegerile. Aceasta fiind una dintre influențele masive a lui Nietzsche asupra filozofiei, deschiderea porților spre reevaluare. Nu există Dumnezeu, ne-ar spune Sartre, și suntem condamnați să luăm pe umerii noștri toată responsabilitatea actelor noastre. Cu atât mai mult trebuie să ne gândim de 2 ori înainte de a face ceva care îl afectează pe cel de lângă noi. Pentru că nu putem fi infinit liberi. Libertatea noastră se termină acolo unde începe libertatea celuilalt. Din acest punct de vedere, existențialiștii pun mare preț pe libertatea omului. Și cred că școala lui Freud se înșală în a crede că alegerile noastre sunt determinate de un trecut mai mult sau mai puțin conștient. În mod sigur, o copilărie într-un oraș mic ne influențează viitorul. Dar cine ar putea prezice în ce mod? Am putea alege să ne mutăm într-un oraș mare sau, dimpotrivă, să rămânem în orașul nostru mic lângă părinți. De aceea, spune Sartre, alegerea este în cele din urmă la noi. Mai mult, argumentează Sartre, această libertate a alegerii a sporit odată ce Dumnezeu a fost scos din ecuația vieții noastre. Pentru Sartre, ca și pentru Nietzsche, de acum omul își poate urma cele mai adânci aspirații spirituale, poate începe o nouă viață cu un potențial mărginit doar de imaginația sa. Întotdeauna însă, în această filozofie, omul nu trebuie să uite că această libertate absolută pe care a descoperit-o vine și cu o responsabilitate tot absolută. Ceea ce este un gând înspăimântător dacă stăm să cugetăm bine. De ce? Deoarece cunoștințele după care omul în general și fiecare dintre noi poate face alegerile sunt limitate.
și, în consecință, nu poate exista niciodată o alegere perfect bună de care să fii sigur, obiectiv bună. Aceasta creează anxietatea navigării într-o lume în care nu știi dacă alegerea a fost cea mai bună și totuși, tot timpul, această lume te obligă să faci alegeri neîncetat. Faptul că nu știm tot adevărul poate fi considerat însă o oportunitate. Adevărul nu este, el se construiește activ prin acțiunile noastre în această filozofie. Degeaba căutăm un sens al vieții, a spune cei mai mulți existențialiști. Sensul se construiește cu fiecare alegere conștientă a noastră. Chiar se construiește sensul cu fiecare alegere conștientă a noastră. Nu este așa pentru toți existențialiștii. Deși scriitorul Albert Camus nu se definește el însuși ca un existențialist, ceilalți consideră că el este, prin modul său de abordare și gândire. Pentru Camus, viața nu are niciun sens, oricât am încercat noi să-l construim. Ea este ceea ce este, cu bucurii și suferințe, fără ca acestea să aibă un sens dincolo de cel biologic. Ne arde mâna pentru că suntem prea aproape de foc și trebuie să o retragi. Se remarcă faptul că și animalele au dureri și suferă, tocmai din cauza rolului biologic al durerii. Ele nu construiesc însă un teatru intern complex al suferințelor lor, așa cum o face omul, până la punctul în care gândul unei suferințe ipotetice, viitoare, devine o suferință în sine. Creierul omului are o capacitate extraordinară de a descoperi și construi povești, iar poveștile, adesea imaginare, devin aproape reale în mintea lui, amplificând suferința. Percepția personală devine povestea personală, povestea eului, iar ochelarii prin care filtrăm realitatea înconjurătoare ne spun care eveniment este bun sau rău, depinzând de efectul pe care îl are evenimentul asupra eului. Rănește el sau gratulează povestea personală? Noi suferim, spune Camus, pentru că pur și simplu suntem oameni. Sau, mai bine zis, asta este ceea ce ne definește pe noi ca oameni, suferința. Privită astfel, suferința umană pare absurdă. Dar nu numai suferința. Existența viselor, de asemenea. Unde sunt acele lumi ale viselor pe care le-am trăit atât de intens noaptea? Unde sunt oamenii pe care i-am întâlnit în vis și pe care nu i-am întâlnit niciodată în viață? Unde sunt acum bătrânii copilăriei noastre? Este viața văzut așa, o iluzie tranzitorie care ia o formă azi și alta mâine. Vis al neființei universul cel himeric, spunea Eminescu. Unde suntem noi în acest vis al universului? Care ar putea fi sensul suferințelor noastre când însuși sensul existenței noastre și chiar al universului este imposibil de găsit? Răspunsul lui Camus este mitul lui Sisif. Aici, eroul mitic Sisif este condamnat să urce un bolovan mare și greu pe vârful unui munte, numai pentru ca bolovanul să se rostogolească din nou la vale și așa mereu și mereu într-o pedeapsă eternă primită de la zei. După toate standardele, viața lui Sisif e inutilă și lipsită de sens. Cu toate acestea, ne spune Camus, Sisif tot susține că viața lui are o valoare, ba chiar încearcă să-și găsească fericirea în acest act absurd. Și noi, adaugă Camus, trebuie să acceptăm lipsa de sens a propriei vieți și să nu încercăm să evadăm din această absurditate a lipsei de sens prin sisteme care dau sens existenței. Această acceptare a lipsei de sens a vieții este inima unei teorii filozofice ce poartă numele în engleză de absurdism. Nu știu dacă această lume are un sens ce transcende înțelegerea noastră, spune Camus, dar dacă există, va fi un sens pe care eu nu-l voi putea înțelege. Și atunci, cum ar putea fi un sens pentru mine? Vedem aici o urmă a nihilismului, definit drept credința că viața nu are niciun sens. M-am întrebat adeseori, de unde vine căutarea sensului nostru în viață? Cred că un răspuns se găsește, cel puțin parțial, în poveștile pe care creierul nostru este capabil să le construiască. Povești pe care le-am descoperit în copilărie și care continuă să ne fascineze de-a lungul vieții. Poveștile acestea nu sunt o simplă succesiune de evenimente. Uite, am aruncat câteva bile pe asfalt, hai să vedem ce întâmplări se produc și care sunt urmările. Poveștile pe care le căutăm noi sunt cele care au ascunse încă de la început o învățătură, o lecție. Cele în care experiențele sunt personale și ascund un sens încă de la primele pagini, sens care se dezvoltă complet abia la sfârșitul poveștii. Cred că suntem forțați, prin construcția creierului nostru, să căutăm un sens în tot ceea ce ne înconjoară. În practică, suferința în sine e cea care produce cel mai mult nevoia unui sens. Lipsa unui sens, și mai ales lipsa unui sens al vieții noastre personale, este un șoc în această filosofie a lui Camus.
Mitul lui Sisif este o expresie vie a absurdului existenței umane, o imagine vie a condiției suferinde a omului și a căutării de sens inutile, într-o lume fără sens, construită de această filozofie și într-un univers indiferent la suferințele pe care le are omul. Suntem ființe avide de sens, dar suntem abandonați într-un univers lipsit de sens, ar spune Camus. Nu există justiție cosmică, nu există dreptate și nici reguli. Trăim o viață absurdă într-o lume absurdă, spune același Camus. Greu de digerat, nu-i așa? Părerea mea este că nu trebuie să cădem într-o disperare cioraniană, pentru că cel mai important lucru pe care îl știm este, așa cum spunea Socrate, faptul că nu știm. A absolutiza lucrurile într-un moment în care cunoaștem atât de puțin despre univers este prematur. Parafrazându-l pe Petre Ciuțea față de cât mai este de cunoscut în univers, azi geniul e frate cu idiotul. Și când spun că azi cunoaștem puțin despre univers, o spun în deplinătatea mentală a profesiei mele de fizician. Și iată de ce. Este adevărat. Știm legile particulelor elementare, cele după care se mișcă electronul în atom și cele după care explodează stelele. Știm legile după care se mișcă astrele pe cer. Nu știm însă substratul din spatele realității, care ni se înfățișează sub forma acestor legi. Deși am ajuns pe lună, nu am explorat bine adâncimile oceanelor de pe propria noastră planetă și, deși aflăm despre fuziunea găurilor negre la miliarde de ani lumină depărtare, nu știm cum este codat în rețelele neuronale simplul gând de a lua tramvaiul. V-ați întrebat vreodată, oare ce înseamnă a ști? Adesea mă gândesc că aceasta codează informația clasică, într-o lume care are ca fundament incertitudinea cuantică. Cunoașterea poate fi un fenomen emergent, tot așa cum caracterul ud al apei este un fenomen emergent a structurii moleculelor de apă. Un alt exemplu. De ce suntem aproape terorizați de săgeata timpului? Credem că ceea ce a fost nu mai este important și că important este la ce s-a ajuns și mai ales ce va urma. Inconștient, construim o imagine a universului în care vom afla tot adevărul abia către sfârșitul timpului și unul în care valoarea ultimă este o construcție ideală a unei lumi paradisiace tot către acest sfârșit. Dar săgeata timpului poate fi, așa cum spun unii fizicieni, tot o mărime emergentă din structura aleatorie și microscopică a evenimentelor ce compun spuma cuantică a spațiu-timpului. Ne încăpățânăm să privim Big Bang-ul ca pe evenimentul de început, elementul creator al întregului univers, și Big Crash-ul ca sfârșitul lui. Putem privi însă evoluția întregului univers ca pe o hipersferă în spațiu-timp. Big Bang-ul a reprezentat polul sud și Big Crash-ul, sfârșitul universului, polul nord. Ele sunt speciale doar pentru că acolo încep și se încheie liniile de univers ale particulelor elementare. În sine însă, acestea ar putea reprezenta doar niște puncte alese de noi, cu nimic speciale, tot așa cum polul sud și polul nord nu sunt alese decât pentru conveniența noastră umană, legată de rotația Pământului. Într-un fel, putem lua sfera Pământului și să o rotim ca pe o minge în spațiu, declarând apoi alte puncte ca fiind polii săi. În același fel, putem roti hipersfera spațiu-timpului în așa fel încât Big Bang-ul și Big Crash-ul, sfârșitul universului, să reprezinte niște evenimente obișnuite pe suprafața hipersferei. În acest caz, momentul pe care îl trăiesc acum este tot la fel de important precum cel în care a apărut universul la Big Bang. Toate aceste observații mă fac să cred că greșim atunci când trecem în absolut afirmații care se bazează pe capacitatea noastră de înțelegere, care este umană și limitată, reprezentativă pentru timpul și spațiul în care trăim și mereu în schimbare. Nici cunoașterea științifică nu scapă acestei dinamici, căci oricât aflăm despre univers, cunoașterea despre acesta este relativă față de ceea ce va fi descoperit mai târziu. Personal, nu cred că trebuie să privim filozofiile existențialiste ca având pretenția de a spune adevăruri absolute. Eu le percep ca pe o provocare de a ne lămuri gândurile noastre cele mai adânci, fricile și spaimele pe care le are fiecare dintre noi în fața celor mai cutremurătoare întrebări ale existenței, pentru a putea lua apoi decizii relevante pentru viață. Sartre, de exemplu, nu ne poate oferi o consolare în fața pierderii unui prieten sau în fața fricii de moarte.
dar ne ajută să ne lămurim gândurile, pentru că atunci când acest lucru se va întâmpla, să fim puțin mai bine pregătiți în fața a ceva pentru care, în esență, nimeni nu se poate pregăti. Existențialiștii, credincioși sau atei, cred că, pentru a trăi autentic, trebuie să avem curajul de a ne confrunta cu ideea morții noastre iminente, cu Dumnezeu, care este descrisă, fără Dumnezeu, care este mai dificilă, dar nu imposibilă. Scritorul spaniol Miguel de Unamuno crede, de exemplu, că, deși mintea ne spune că moartea e sfârșitul a tot pentru noi, trebuie să mergem dincolo de asta și, împotriva tuturor evidențelor, să credem că moartea nu este sfârșitul pentru noi, cel puțin nu sfârșitul în forma brută și primară pe care noi imaginăm în simplitatea minții noastre. Poate că însăși dorința noastră de imortalitate este, în esență, o revelație a unei alte lumi de dincolo. Poate că singurul lucru pe care îl putem face este să trăim în așa fel încât să merităm nemurirea, sau cel puțin o continuitate dincolo de marea prăpastie. Alegerea modului în care ne trăim viața este numai la noi. Filosofia existențialistă, fie că este în credință sau în afara credinței, ne spune că alegerile în viață sunt importante și că trebuie să le facem cu toată sinceritatea și în modul nostru cel mai autentic cu putință. Cu alte cuvinte, să ne luăm în serios umanitatea noastră, cu toate bogățiile și limitările ei. Iată că am ajuns la sfârșit cu această poveste. O poveste care mi-a luat multe zile de citit și conspectat și o zi întreagă de scris. Nu este de mirare, filozofia nu a fost specialitatea mea, deși orice fizician este filozof, chiar și fără să se declare, pentru că întâlnește în lecturile sale probleme ce țin de teoria existenței și, mai nou, în mecanica cuantică, de însăși interacțiunea dintre lumea subiectivă a observatorului și cea obiectivă a măsurătorilor. Pentru acest studiu am folosit mai multe cărți pe care le pun în descriere și vi le recomand și vouă. În plus, am urmărit cu mare atenție un studiu asupra existențialismului făcut de profesoara Hazel Barnes din Statele Unite. Pun link la el în descriere. Până data viitoare, vă rog să vă abonați la acest canal dacă n-ați făcut-o încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc tuturor celor care ne susțin pe Patreon și aici devenind membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!